Iată memoria ta vie. Pătrunzi în Balcani. Te-ai născut în acel procent minuscul al României aflat în peninsula balcanică. Aici este acasă. Orașul acesta, construit din resturi de istorie, este pentru tine un timp al inimii. Când vii acasă, prezentul e doar jobul prost plătit al trecutului. Și ești ca acel personaj al lui Bergman. Te înclini un pic și capul tău pătrunde într-o altă realitate. Așa li se întâmplă celor nostalgici. Devin până la urmă niște sectanți ai propriilor amintiri. Nu vezi ceea ce vezi, ci timpul inimii tale, anii 90. Locomotiva cu stea sovietică, ieșind din șantierul naval, și haitele de câini care lătrau în urma ei. Volga abandonată lângă fabrica de pâine, învăluită în mirosul covrigiilor proaspăt scoși din cuptor. Tinerii în șlapi cu prosoape și rogojini la sub braț, trecând pe aici în valuri migratoare spre plajă. Berile care plecau spre cârciumile și terasele orașului. Îți amintești de salturile mortale în Dunăre. În fiecare an, Macaraua oferea fluviului suflete de copii curajoși. Tu nu te numărai printre pretendenții la glorie, nu știai să înnoți, dar până la urmă acest handicap rușinos te-a salvat de la multele capcane ale acestei bătrâne ape. Ție orașul îți rezervase o altă aventură, o odiseie a uscatului, chemarea azbestului, chemarea drugilor, chemarea duhorilor de carbid, chemarea dărâmăturilor. Îți spui că simetria e dovada supremă. Dovada supremă care dovedește ce? Că totul reprezintă o prezență, chiar și atunci când se referă la ceva absent. Iar asta are de-a face cu urbexul. Pentru că urbexul contemplă absența care niciodată nu este absentă. Există o categorie specială de plimbări aleatorii, așa numitele plimbări Levi, care îi leagă pe oameni de alte organisme, cum ar fi celulele, insectele, peștii sau păsările.
Oamenii de știință au observat că acest gen de plimbări permit o comutare flexibilă de la exploatare, adică dinamica oculară a supraviețuirii, la explorare, adică dinamica oculară a uimirii. Tu ești un adept al plimbărilor Levi. Dar cum ar arăta o hartă a mișcărilor tale prin spațiul urban, cu nostalgiile turând la capacitate maximă? Așa? Așa? Se spune că acesta este un non-loc. Conceptul a fost patentat de antropologul Marc Augé și se referă la acele spații de tranziție în care oamenii rămân anonimi, cum ar fi mall-urile, autostrăzile, aeroporturile. Atunci, care locuri sunt locuri? Acestea, spații care oferă omului o mitologie a intimității, plantații pe care omul poate cultiva amintiri durabile, nu pofte, nu reacții. Aceste pietre nu sunt sculpturi, cum nimic din ceea ce trece prin inima unui om nu mai este ceea ce a fost. Aceste pietre sunt edificii ale fricii tale de dispariție, nu de propria dispariție, ci de dispariția puterii creierului de a învia trecutul. În memoria ta există un vers înfipt ca un implant de realitate augmentată. Are proprietăți anticoagulante și limpezimea subită a unui fulger. Ori de câte ori îl pronunți, reacționează asupra amintirilor ca revelatorul de developare la contactul cu pelicula. E o zi în amintirea mea oprită. Îți amintești de eclipsa solară din 99, când soarele se transformase într-o monedă neagră și un vânt rece îți înfiorase genunchii? Îți amintești de șurubelnița mică pe care niciodată nu o găseai intrusa cu sculea tatălui tău, unul dintre marile mistere ale apartamentului numărul 13? Îți amintești de cartofii prăjiței mamei tale, care nu erau și nu sunt un fel de mâncare, ci o religie? Îți amintești de febra delirantă pe care ai avut-o la 6 ani, de toate acele grozăvii proiectate pe tavan de mintea ta cuprinsă de halucinații? Îți amintești de cutia cu ațe, unde totul mirosea a liniște și tandrețe? Îți amintești de cutia cu nasturi, unde mereu găseai câte un soldat de plastic moțăind cu arma la piept, sau alte minunății dintr-o haotică arhivă sentimentală? Îți amintești de somnul de după amiază,
când la radio se auzeau cotele vrăjite ale apelor Dunării. Cotele apelor Dunării în ziua de 28 aprilie, Paziaș 470 cm, scade 10 cm. Ești acasă.